Bun găsit la un nou episod. De data aceasta suntem aici și jucăm Double Candy. E un joc destul de... Da, e un joc destul de enervant pe care, dacă vă uitați pe alte canale, îl găsiți sigur. Save me. Sunt prost. În fine. Deci... Aoleu. Holy shit, ce enervant e. Dacă ajung la scor 14, deci cred că sunt cel mai fericit. Dar știu că nu o să ajung, așa că... Holy shit. Foarte mult card aș trece de... Aoleu! Și ce aproape eram! Și alții fac 6 din prima. Dar ceea ce ești mechire că e un joc făcut de români și te face să vrei să joci. Da, am jucat jocuri chiar grele la viața mea, dar jocul ăsta e mai și... Am bine tac și mă concentrez. Beule. Aoleu, ce enervant e! Gata, nu mai vorbesc. E chiar enervant. Nu știu, și vreau să mai strâng 30 la high score-ul pe care l-am. Dar știu că e imposibil pentru mine. Dau muzica asta mai încet. Ești mai rău. Mamă. Și dacă trec de 6, oricum va fi un videoclip de maxim 5 minute. Gata, deci mai încerc de 2 ori și gata. Gata. Cam atât a fost în acest videoclip. Descărcați și voi jocul Double Candy. Trimiteți-l în comentarii sorul dumneavoastră și dacă e mai mare ca al meu, vă felicit. Pa, pa.